Da, sunt mulți oameni care, evident, sunt sceptici și spun, adică pui palmele și gata, am rezolvat toate problemele de sănătate, toate problemele emoționale și așa mai departe, pentru că mintea noastră e obișnuită să creadă că cât e mai complicat un sistem, cu atât e mai bun, nu? Da, da. E adevărat, dar rezultatele vorbesc de la sine și oamenii se aduc unii pe ceilalți. Cunosc cineva din familie, problemele care le aveau și până văd cum s-au rezolvat și așa mai departe. Prieteni, cunoștințe, medici, deci dacă vin medicii de toate specialitățile, da? De la generaliști până la chirurgi, am avut psihiatrii în terapie, deci... Și să revenim la acea ședință. Se așează palmele într-o anumită poziție, pacientul nu trebuie să fie dezbrăcat și așa mai departe. Nu e nevoie, Poate energia fi... trece prin orice și prin zid, deci nu e problemă, nu trebuie să se dezbrace, îmbrăcat normal. Poți, prin atingere directă, să dă la o distanță anume de corp. Că și de la gradul 2... redirecționezi acea energie. Exact. Simți unde organismul cere, pentru că în Reiki nu se lucrează ca în bioenergie. În stilurile de bioenergie proiectezi energia cu voința ta acolo și o programezi să facă niște acțiuni anume. Aici, cu intenție. Cu intenție. Aici intenția este doar să lași organismul să-și ceară ce și câtă energie are nevoie și acolo unde are nevoie, exact cât are nevoie. Simți la palme exact cât are nevoie, după care poți să treci mai departe. Poți să rămâi mai departe în zona aia, dar nu se va mai întâmpla nimic. Organismul are protecția lui. Primește și cere atâta energie cât e nevoie. Deci nu se poate vorbi de un surplus de energie, că poți greși și energiza mai mult o zonă. Nu. Singurul lucru care se poate întâmpla dacă ai energiza mai mult, va adormi mai târziu în noaptea respectivă, pentru că se simte vitalizat atât și numai în prima noapte.